Al. Nicule, eu te-am sunat mai înainte, mai închis telefonul, stai cu mine. Lasă, eu mă duc în Kampala, frate, să vedem schi și... Cum, tu nu vorbi cu frate, prima dată vorbești cu Bini, ceva. De ce să vorbesc cu mine? Lucrezi tu cu mine? Am zis că sun pe Nicu, bine Nicu, tu mi-ai închis telefonul. Azi că sun pe Nicu acum. După ala cu lemnul. Și vrei să faci acum și discutăm, mai. Ce vrei să faci tu, mă? Ce vrei să faci tu? Tu vii să vorbim cu mine, îmi dai banii cât ai de plătit, că-ți plăti la oameni ăștia, așa de vede, n-am nicio... Quando? Ciao, bello. Ciao, Dove sei? al lavoro, so. Ma all'11 mi accompagni? Va bene. Ah? Dove sei? Io sto andando a casa. Hai lavorato? Oggi no. E tu non so vai chiamare. E io mandavo per lei, a te che ti interessa? Mandaste? Ah? Che hai mandato? Ho mandato per lei, che deve lavorare io per forza? Ah, tu fai il padrone? Certo. Va bene, vediamo più tardi. Va bene, ciao.